Salut, prieteni, bine ați venit la un nou draft special, ca de obicei, deja, că e a treia oară când fac un draft aici alături de Ovi. Te salut, Ovi! Vă salut și eu, băie, salut pe toată lumea! Băi, ați rupt butonul de like acolo, nu există așa ceva, 12.000 de like-uri. A trebuit să-mi comand încă un buton de like la YouTube, că s-a rupt, l-au rupt băieții, uite și tu, mă, nu se poate. L-am plătit noi, că ne-ați rupt butonul de like. Da, mă, asta bani la Google. Așa că... Continuăm drafturile. Am făcut unul pe canalul lui Ovi. Îl găsiți pe primul rând din descriere dacă vreți să urmăriți. Dacă vreți să facem mai des astfel de colaborări, nu uitați să lăsați un like acolo. Hai să facem 10.000 de like-uri și la acest videoclip. Și Ovi îmi va face draftul astăzi, după care voi juca meciurile. La fel am făcut eu pe canalul său. Oviță, fă-mi o echipă bună. Comentariu mai jos, băieții mei, spuneți pentru draftul viitor, când o să mai facem colaborare, pentru că o să facem colaborare, pentru că o să rupeți iar butonul de like și iar o să trebuiască să cumpărăm noi alt buton de like, în fine. Pentru clipul următor pe care o să-l facem, să-l trolez pe Teo, ia ziceți, să nu-i mai fac cel mai bun draft și să-l trolez așa un pic, sau poate să-i fac cel mai bun draft și când pică Nazario, să-l iau pe ăla de 85, lăsați comentariu mai jos. Vreau să aflu părerea voastră, sunt la tine? Pe Oasta Creștină. Am crezut că-s cumva pe contul meu, pentru că și eu am aceeași număr de coins. Asta. Cam la fel, știi? Stai bine cu bănuții! Haide! Să vedem! 4-3-3, 5-3-2, 4-2-3-1, wide, 4-4-2, holding și 4-3-2-1. 4-3-2-1, Teo, e o formație plăcută de majoritatea, în schimb, nu și de mine. Nu știu de ce, dar când am alte opțiuni, m-aș duce pe alte opțiuni. Și aș prefera aici un 4-4-2 holding. Exact, aia zic și eu. Chiar aia zic și tu, capitan aici este destul de simplu, deoarece un singur jucător ar putea să fie integrat în vreun fel în echipă și acesta este Eden Hazard, restul sunt mid-tier, low-tier, nu-mi plac. Pe atac, mamă, Teo, ți-a făcut o nebunie. Nu e nimeni? Nimeni. Mușcărie. Nu te cred. Uite, o să fac o chestie. Știu că Lucas Moura poate îl băgam cumva, dar Funes Mori îmi place culoarea cardului ăsta. Da, bine. Face o echipă cu culori multe. Cu culori multe. Oh. Stai puțin că acum se mai... Ololololo. Ce, l-ai văzut pe Aguero Scream Card și ai zis ololololo? Ăla are link verde, nu? Cu Funes Mori. Nu are verde, au galben. Lopez ăsta, să știi că e la fel un card interesant, masiv, puternic. Agility balance decentă, strength bun. În schimb, problema este cu acea ligă. O să merg pe Agüero, e un pic mai safe. Bun. Un pic mai safe. Hai să vedem mijlocașul dreapta. Pizzi Calejon ne-a făcut varză. Da. Ne-a făcut varză. Germania, Italia. Pe bune, deci din nou nu avem nicio treabă aici. Absolut nicio treabă. Să mă duc pe ceva ce e mai ușor de linkuit după aia. Calejon. Mă... Gnabry, nu prea văd să mă duc cumva pe Germania în vreun fel. Jose Calejon. Nu-ți dai seama că niciun nea nu o să rămână, că totuși băi, e frate. De maxim 84. Oh! Aliendru. Nu pot să crezi ce se întâmplă. Arambari? Nu mai trebuie să-l trolez eu pe Teo, la trola FIFA pe Teo. EA Sports, ce-mi faceți? Parcă eram Golden Boy. Hai că îți iau Argentina 1. Pa! Erai Golden Boy, la ce noroc ai avut un PAX, mă, nemernicule. Era Golden Boy și acum Ce ți-a picat anul ăsta? Am prins la draft, la premii, Rio Ferdinand Icon și Zlatan Winter Refresh la premii de la draft. Când deci, cred că e bine. Păi e unul în decembrie, Icon-ul în decembrie și Zlatan în februarie. Deci, eu zic că destul de bine. Destul de bine, destul de nebine, dar vezi tu, uite, dacă luam pe Gnabry, partea aia se ducea bine. Băi, nu-mi place ce se întâmplă aici deloc. Piemonte ia cu Calejon și mutăm pe partea alaltă. Nu știu ce mai calculez la ei, că oricum n-o să stați în primul 11, bă. Da, Fernandinho avea link verde cu Aguero. Mamă, dar ce e aici, frate, haos, să apare de cur Aguero. Este cel mai varză draft pe care l-am văzut în viața mea. Da. Ovi face cel mai slab draft. Nu că pot să cred așa ceva. Nu pot să cred așa ceva. Nu am ce... Deci fii atent. Am zis că nu se duce nimeni pe Germania, da?
Pe Bundesliga. Da. Am avut Witzel, stai puțin, am avut Witzel, am avut Gnabry, am avut Schultz, care era utilizabil cât de cât. Aici merge să. Du-te, frate, băi, n-am văzut în viața mea așa ceva. Nu știu ce să fac. Oh, uite altul, okay. Bă, Teo, nu mai tu ești de vină, mă. Bundes, nu Le mai tu ești de vină. Uber Ales. Uber Ales. N-am ce să fac aici. Company, Marquinhos și ăștia, nu, Hernandez, francez, într-adevăr, aș putea să-l bat pe dreapta acolo cu... cu Matuidi, dar și Koulibaly, să știi că e un fundaș central bunicel și aș merge cât de cât la sigur cu el. Mut pe Matuidi după aia și sper la 1. Aoleu, e dezastru Koulibaly. Mamă, da. El avea 500 de skills, făceam și brazilian. Știu, bro, dar nu... Ok, nu mai stăm la discuții, nu e nicio discuție aici. E Icon, Baresi. În sfârșit, Icon. Da, să ne ajute și pe noi un picuț, că suntem amărâți, suntem supărați, suntem triști, că nu ne-a picat nimic bun. Și un dreapta bun? Mai de capul meu, Iisuse. Dar Young ăsta nu era transferat? Nu e transferat. Nu, Are carduri și la Inter și la Man United. Am bisaca cu Hunter. Îl iau fundaș și central, cred că o să-i păstrăm așa, că hai să luăm un portărel. Alisson, Ter Stegen, Oblak, Navas, Donnarumma. Donnarumma ar lua pe... Avem ceva mai bun? Noi avem mai bun, dar vedeți voi care e problema. Problema este că nu iau chemistry și sincer aș vrea full chemistry. Știu că nu-ți place Teo și că preferai altul. Nu-mi place deloc, da. N-aveam ce, asta. Pentru chemistry a trebuit să mă duc acolo. Ia stai puțin să vedem pe aici ce avem în gulu. Nelson Semedo. Semedo, este bombă Semedo. Și vedem noi cum modificăm partea aia dreaptă. Poate un Messi, poate vine poate. Messi, team of the year. Nelson e Nelson, e bon. Să-l iau Dembele, și cu ăsta ca parcă... să se ducă despre el. Poate un Icon, un Jens Lehmann, ceva. Oh! Băi, cum am ghicit-o? Tata Lens. Cum am ghicit-o pe asta? Nu știu, spuneți-mi și mie. Tata Lens. Spuneți-mi și mie, bun. Am văzut eu că Teo ia vreo 2 de la sub, 2 de la rezerve. Mă duc și eu așa, că nu știu niciodată. Gata. Dominguez. Uite că e de la... Dominguez, ce să fac eu Teo aici? E din, Serie A, e bine, și argentinian. Și e bun de tot și ia cu toată lumea și Dominguez. Bun. Cred că o să tragem până la urmă de... O să tragem de acest Aguero. Dacă vine un Hagi stânga, Overmars, sau trebuie un Icon vârf, e perfect. Jorginho, Politano, Gale și bă, ce să faci, mă? Ce ai făcut? Da, aici e degeaba. Ce Jorginho, n-ai absolut... Ce? Aoleu! Doamne, ferește! Highest rated. Nu, nu trebuie. Bă, uite ce am făcut rated. Eu la tine, ce faci tu la mine aici? Ei, bro, nu e vina mea, uite cum pică, ce vrei să fac, mă? Ce vrei să... Uite și tu, Bundesliga, asta are... În fine, era agil, mergea acolo. La ce avem noi în echipă, mergea. Ricardo Pereira, Spilicueta și Bergwijn. N-am cu cine să mă joc, n-am ce să-l mut oare cumva să fac o harakiri pe partea aia cu Mahrez. Merge. Pentru chemistry mă gândesc, da, aici. Da, perfect așa, da. Stai puțin așa. Așa. E bine așa, e bine tot. Așa. Oricum Funes Mori și Hazard sigur o să iasă. Funes Mori și Hazard, zici că scoți pe Hazard ăsta? Scuză-mă, am crezut că zicea Aguero. Da, Hazard nu, o să Hazard, iasă. Hazard, da. Sunt convins că pică alții acolo. Da. Intre până la urmă ceva, nu ne lasă așa. Hateberg. Asta e tătic pe dreapta, mă. Da, vezi tu? Tomori. N-am, mă, frate, ce să fac. Aș putea să iau Tomori ăsta și să joc cu Van Bissaka și să stau full chemistry. Van Bissaka nu e chiar atât de rău. Rămâne la urma urmei la alegerea ta. Bun, Tomori, da. E mult prea bun, nu știu, și să-ți bat pe Barezi cumva aici și să vin cu Van Bissaka pe partea asta, cumva un 89 chemistry, e interesant, Dominguez oricum nu lua full chem. Înțelegi? Da, vedem. Ne trebuie neapărat vârful ăla, că a rămas ăla de 81 da, acolo. Pică 2-3 Iconuri până la sfârșit, n-am nicio dubă. Haide! Paulinho Moments! Mamă. Moments, brazilierul, ai ce să faci cu el, n-ai ce să faci cu el, bro. E și China. Pepe, Di Maria, Parejo... Mamă, dar ne-a săturat, frate. Di Maria, argentiniană. Da, e degeaba. Ia pe unul acolo, că ce să facem cu ăștia? Di Maria. Sperăm să vină, n-are ce să facă Di Maria. Argentina. Bă, frate. Ai, ei, unul aici de atac. Nu există așa ceva. Tot Paulinho, frate. Nu pot să te cred. Henderson acolo. Ce zici, bă, băiatule? Zici că nu, o? Pentru cheme, să stai puțin slab, 64 pace. Da, mă, dar nu ți-l iau acolo ca să joci în primul 11. Stai puțin. Și-l iau ca să duc în 96 chemistry. Cel mai rău caz... Hai mâncar unul aici.
Da, nu, că o să mai pice, o să pice ceva. O să cred. Nu se poate așa ceva. Ți-e un shadow. Ce gherlă, bă! Pulisic. Doamne. Bă, mai sunt 3 jucători, nu se poate. Joci cu Semen. Oh, doamne, nu pot Demetriu, să cred. Uite-l pe ăsta. Băi, măcar de picat nu e Eres sau Bilel. Băi, frate, ce a fost asta, mă? Ok, oh, da. Ok, pe super sub, pe atacant ți-ai dorit așa. Tu. A picat, e tăticu, e bine de tot. Colo, hai să alegem și ultimul jucător. Haide! Nu există. Mă. Aoleo. Mămică, ce ai făcut aici? Aoleo. Din ăștia singurul pe care ai putea, nu știu, poate pe super sub ceva Mertens. Mamă, da. Teo, da. Nu pot să cred așa ceva. Nu pot ce să chipul, cred. Bă. Acatistele. Chemesti 98-99. Îmi pare rău, Teo. Hai să vedem. Da, nici antrenorul. 96. Nici nu ne dă. 96. Nimeni. Nu cred. Ba da, mă, 98. A, avem plus 2, uite, cu asta. Viță, mersi că ai venit aici să faci echipa. Pe cele, bro. Sper că mai facem în curând încă o chestie de asta, un draft mai cu o treabă. Bineînțeles, dacă se fac 10.000 de like-uri, nu? Trebuie să facem. Neapărat facem, neapărat, băieți. Baftă-te un draft. Mersi frumos pentru invitație. Da, mai parte voi și că ai o meciurile. Ovi, baftă în continuare cu tot ce faci. Mersi la fel. Vă salut pe toți. Ciao, ciao. Mamă. Rada Azario, Eusebi, am unde-i prea că nu vezi. Atacul e incredibil. Messi, la mijloc, David Luiz și Mendy, amândoi shapeshifteri cu full cam. Van Dijk, team of the year în defensivă, ce-i fac eu ăsta nebunilor cu echipa mea. Oh, e pasă la Ronaldo Azario. 1-0 din prima. Da, atacanții ăia dau gol de fiecare dată. E 1-0 minutul 3. Aguero scapă. Ball roll. Nu pătrece de portar. Poate cu fake shot-ul îmi crea mai mult spațiu. Dar mă așteptam cu ball roll-ul să trec de portarul advers. Bine, Dominguez cu Aguero, argentinienii lovesc 1-1. Este primul gol pe care îl marchez în acest videoclip, în sfârșit, în minutul 24. Am început tare prost, dar dă gol Aguero cu stângul, măcar cei doi atacanți sunt unii de clasă. Hai Aguero, care-ne! Of, Ronaldo, iar gol! Încă un șut, încă un gol din partea brazilianului. E normal. Ven acolo foarte bine. Nu se poate. Este șut în portar. Bine, Ben, haide. Poate voi marca aici. Ben Yedder se menține acolo, dar e un șut pe lângă poartă. De aveam măcar și eu un Eusebio Ronaldo cum are el, nu mă pot gândi la treaba asta. Altfel, cred că dădeam încă un gol până acum. Dar poate voi reuși totuși. Este mingea lui Aguero către Ben Yedder, bară! Nu! Nici soarta nu e cu mine. Aguero! Da, măi, din nou cu un Aguero, bine de tot. 2-2 în sfârșit. Bun asta. Aguro preia. Și este un șut parat de Navas. Mamă, mai sunt 10 minute, nici nu mai am schimbări. Da, avem prelungiri din păcate. 2-2 după 90 de minute. Am avut multiple șanse de a marca golul decisiv. Aguero, dă-i te rog lovitura, Aguero. Mingea rămâne la mine acolo, periete! Gol, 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 Ben Yedder. Da, mă. Incredibil, dar lovesc în minutul 123. Îl bat pe ungur. Cu noroc aici la faza aceasta. Aguero. Și cum o trimite Ben? Pe unde a găsit el acolo spațiu? Se fluieră. Câștig primul meci într-un mod foarte complicat. În al doilea meci, 190, 4-2-2-2.
Owen, Aguero, record breaker, Riquelme, Dinho, foarte șmecheră echipa cu jucători și shifter acolo, Mbabu, Alaba și Kanté. Frumos! Ce le face cu Aguero, Ben din prima, 1-0, foarte mișto. Atacurile văd că se bazează în principal pe Ben Yedder, Aguero și acest future star de la mijloc. Oh, bine, doamne, cum a scos cu picioarele acolo lui Patricio. No! Cum rămâne acolo la Mbabu. Mă egalează. Bun! Superbă pasa lui Aguero, dar și execuția asta lui Dominguez. Așa am pus acolo un one tap. Ăsta e one tap direct. Pac! Minge plasată pe lângă Rui. 2-1. Dinio. Da. Un fel de kick-off glitch așa. N-am putut interveni la această fază. Iarăși mă egalează 2-2. No! Doamne, ce goluri! Cum poate fi jocul ăsta uneori? Doamne, ce ratare! Haide, frate! Scoate lui Patricio! Nu prea vine să cred că pierd în acest match, pentru că oponentul nu mi s-a părut deloc bun. Poate voi egala pe final. Bine! Bară! Doamne! Fluier, arbitrul, mai aveam timp de un atac. Da, mi s-a părut că a fost jocul total împotriva mea în acest match. Câștig el cu 3-2. Ai, dacă nu dădeam bară acolo, aș fi avut cum să-l înving până la urmă, dar fie o singură victorie data asta. Pachetul cu jucători silver. Îi dau skip. N-a nimic senzațional. Un K300. Avem premium gold pack și gold pack din care uneori îți poate surâde de norocul, dar se întâmplă mai rar. Ia să vedem. Boards, nu e rău. Argentina de la Spurs, Los Celso. Celso 83. Cam un calo Celso. Vreo 800 Oscar. Și pe aici ar mai fi un Zabaleta, dar mai scot vreo 700, iată. Și mai am gold pe acolo. Un singur item rar. Nu rare o să fie jucătorii. E în regulă. Sper că v-a plăcut acest video, oameni buni. Chiar dacă au fost doar două partide, nici n-a tras jocul cu mine și echipa a fost aiurea. Parcă EA Sports n-a vrut astăzi să se întâmple lucruri mai mărețe. Vă mulțumesc că ați urmărit acest video. Cam atât. Pa, pa!